Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de icre false de migdale, o rețetă care poate fi consumată în zilele de post și nu numai. În descrierea de sub video veți găsi lista de ingrediente și informațiile nutriționale despre migdale. În această rețetă eu am folosit 100 de grame migdale măcinate, 120 de grame pâine neagră sau intermediară înmuiată în lapte vegetal 200 de ml sau apă, o ceapă mică, 70 de grame, 2 linguri drojdie inactivă, opțional, muștar o linguriță, opțional, 50 de ml ulei de măsline extra virgin, 2-3 linguri zeamă de lămâie proaspăt stoarsă sau după gust, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust. Pâinea neagră sau intermediară, 120 de grame, o rupem mărunt și o punem într-un bol. Eu am avut o chiflă. Turnăm peste ea laptele vegetal de 100 de ml sau apă și o lăsăm la înmuiat. Punem cele 100 de grame de migdale într-un blender și le măcinăm. Tot într-un blender adăugăm migdalele măcinate 100 de grame, drojdie inactivă 2 linguri opțional, muștar o linguriță opțional, ceapa tocată, o bucată mică 70 de grame, zeamă de lămâie 2-3 linguri sau după gust, pâine neagră sau intermediară 120 de grame, înmuiată în lapte 200 de ml sau în apă, dacă nu avem lapte vegetal, ulei de măsline extra virgin 50 de ml, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust. Nu recomand să puneți în acest blender ingredientele, eu le-am pus aici, dar apoi le-am schimbat, deoarece sunt destul de uscate și nu vor fi blendate. Am schimbat apoi într-un blender din acesta, într-un chopper. Ceapa, dacă o doriți mai mare, puteți să o lăsați la urmă și să o tocați fin cu cuțitul. Punem această compoziție într-un bol, o punem la frigider și o servim pe felii de pâine neagră sau intermediară, alături de legumele care ne plac, alături de roșii, spanac și diferite sosuri vegetale făcute în casă. Vă doresc poftă bună, o zi bună, vă mulțumesc pentru vizionare, pentru faptul că distribuiți aceste rețete și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. O zi bună, la revedere! Aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii.